Bună și bine ați venit pe canalul meu! Vom face azi somon în sos de lămâie. Vom avea nevoie de 1 kg de somon, o lămâie, 100 de g de spanac, 200 ml smântână pentru gătit, 100 ml vin alb, o ceapă mică, 30 de g de cașcaval, 3 căței de usturoi, cimbru uscat, sare și piper după gust și ulei. După ce am curățat și spălat peștele, îl ștergem bine de apă cu șervețele de bucătărie. Apoi îl tăiem în bucăți mai mici, îl condimentăm cu sare și piper pe ambele părți și îl lăsăm 10 minute să-și tragă sarea. Între timp, pregătim ingredientele pentru sos. Punem peștele la prăjit, îl întoarcem pe toate părțile. Pe fiecare parte îl lăsăm aproximativ un minut. Când este gata, îl scoatem și îl dăm deoparte și ne vom ocupa de sos. Pentru sos, punem ceapa la prăjit în câteva linguri de ulei. Când devine aurie, adăugăm spanacul și usturoiul. Le lăsăm până când spanacul își reduce volumul, după care adăugăm vinul și smântâna. Când începe să fiarbă, adăugăm cașcavalul, feliile de lămâie și cimbrul și lăsăm să fiarbă un minut. După ce punem peștele, acoperim oala și lăsăm să fiarbă la foc mic pentru 10 minute. Poftă bună! Mulțumesc pentru vizionare și nu uita să te abonezi!